Va fi cu adevărat un super match live. Bucură-te de super fotbal. Superbet, go super! Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit! Un invitat surpriză în această seară și unul dintre oamenii pe nedrept uitați din fotbalul românesc. Un personaj care ar merita mult mai mult decât primește astăzi și de la fotbal și de la orașul în care s-a născut și în care trăiește. O să tot discutăm pe tema asta. Oaspetele emisiunii este fostul internațional, portarul Narcis Coman. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Narcis, bine ai venit. Bine v-am găsit. Pentru cine nu știe, să le spunem că a trecut o viață, dacă nu chiar două, așa de când am jucat împreună la Olimpia Giurgiu, am fost cu echipieri în echipa de juniori, generația aia cu Titi Mareș, cu Gică Grozea, Bebe Năsturescu la adversar, când era la... Da. Te rog să spui cât eram de talentat, că lumea nu crede că eram... De multe ori stăm de vorbă cu fotbalii și colegi de-ai mei și le spuneam de Ovidiu Ianițoaia. Zic că am fost coleg cu dânsul la Giurgiu, la juniori, prin 62-63. Exact. Jucam împreună și era plin de talent. Nu se poate, domne, cum ochelaristul chiar așa spunea. Zic, da, ochelarist. N-are talent nici la scris, dar minte la fotbal. Zic, foarte mare talent. Foarte mare talent. Dar i-a plăcut mai mult școala. Da, a fost asta una din greșelile vieții mele. Da, și undeva n-a fost greșeală. A fost ceva foarte, foarte bine. Și l-am avut antrenor pe Marin Anastasovic, cel care dă numele actualului stadion din Giurgiu. Da, da, care era da, un om cum se cade și care mai mult decât fotbal ne-a învățat. Ne-a învățat așa și lecții de viață. Era un om deosebit. Deosebit. Mi-aduc aminte ce antrenamente făcea cu mine. Dar un singur lucru care nu l-am înțeles, nu l-am întrebat, de ce mă ținea mereu rezervă? La echipa de juniori. Și mereu mă omora la antrenamente. Cu ceilalți nu făcea, dar cu mine făcea antrenamente extraordinare. Da, ți-a prins bine mai târziu. Da, mi-a prins foarte bine. Și mai mi-a prins un lucru bine, care l-am reținut toată viața, care l-am făcut, groapa de nisip. Așa. Că toți îmi spunea, hai la groapa de nisip, că faci forță și cu tare plonjoane și nu știu ce. Și la un moment dat, Marina Anastasovic m-a văzut că eu plonjesc cu ochii deschiși. Și mi-a spus, zice, bă, băiatule, tu nu mergi de groapa de nisip, forță ai, plonjoane le faci cu mult curaj, tu rămâi chiar dacă faci la groapa de nisip. Pentru că plonjesc cu ochii deschiși. Și la asta se plonjează cu ochii închiși. Și de atunci la mine a dispărut groapa de nisip. Asta e interesant. Portarii în general plonjează cu ochii închiși? Da, plonjează mulți cu ochii închiși, da, foarte mulți. Și tu plonjeai cu ochii deschiși? Cu ochii deschiși, asta a fost ceva care din naștere, nu pot să-mi dau seama, pentru că, nu știu dacă ai observat, sunt șuturi care vin la poartă și mai atinge un fundaș. Da, tu ai plecat în plonjon, dar ai ochii deschiși și e aproape de tine mingea, mai poți să întinzi un picior, mai poți să dai o mână înapoi, înțelegi, și poți să mai salvezi ceva. Dar dacă te duci cu ochii închiși, te-ai dus direct acolo și bine, da, așa, mai ai o șansă să scoți. Da, dar ți-a prins bine. Mi-a prins foarte bine, da. Pentru cine nu știe, Narcis Coman, doamnelor și domnilor, este primul portar care a fost desemnat în ancheta Gazetei Sporturilor, fotbalistul numărul 1 al anului în 1978. Deci el a deschis seria portarilor laureați în ancheta respectivă. A avut o carieră deosebită, nu la nivelul, după părerea mea, acum o să se supere, dar ne supărăm între vechi prieteni, nu la nivelul talentului lui, pentru că despre el s-a spus, și nu e un compliment, nu e un bilet de favoare, că a fost cel mai talentat portar din istoria modernă a fotbalului nostru. Peste Rică Răducanu, peste Stela, vorbesc ca talent. Din păcate, o să discutăm noi de ce nu s-a realizat. Este însă, n-a câștigat niciun titlu de campion, de pildă.
A câștigat doar o cupă cu Steaua, da. Dar are 12 selecții în echipa națională, când ar fi putut să, să aibă, aibă mai multe. Dar hai să ne întoarcem. Tu ai jucat, tu ai apărat în meciul ăla care este, cum să spun, marea realizare a vieții mele de fotbalist, meciul ăla pe 23 august, în deschiderea, în deschidere la România-Turcia 3-0, când juniorii Olimpiei Giurgiu, am jucat cu cine, că nu mai știu. Cu cei de la Alexandria am jucat. Era finala campionatului regional. Regional, da, de juniori. Da, și am câștigat, da, am câștigat atunci, ne-a dat și nouă câte... cât un training, dacă da, te aduce aminte. Da, nu mai aduc aminte de training. Dar uite, acum 60 de ani, deci, în deschidere, pe cel mai mare stadion din țară, în deschiderea meciului echipei naționale, am jucat două echipe de junior. Azi nu se mai întâmplă așa ceva. Prin 63 și eu după 4 ani de zile, adică nu după 4, după 3 ani de zile, 63, după 2 ani de zile jucam în divizia, în 65 am debutat în divizia. Dar de la Giurgiu, ai plecat la Oltenița. Da, de la Giurgiu am plecat la Oltenița, da. Te-au cumpărat aia, mi-aduc eu aminte, așa, cu un vagon de tablă. Cu un vagon de tablă? Da. Dacă ți-aduce aminte că în 64 s-a unificat Dunărea cu Giurgiu, cu Olimpia. Da, mi-aduc aminte. Era o rivalitate extraordinară când eram noi copii. Da, și atunci s-a dat pe tablă, pe un vagon de tablă. Am fost selecționat la echipa regiunii București, mi-aduc aminte perfect de bine, și încă trei regiuni. Și am fost la Mediaș. Și așa, de acolo m-am văzut și Nea Gigiu ăla și Nea Gorgorin. Și am fost recomandat. Mare antrenor de portieri, de juniori, cine UEFA, da. Nu știe. Și Clughe, da. Și a fost o generație întreagă. Da. Și atunci m-a recomandat la șantierul naval Oltenița. De ce? Că aveam antrenorul de la Oltenița venit. Era antrenorul regiunii, da, Ștefan, da, da. Ștefan Vasile. Ștefan Marin, pardon. Ștefan Marin era antrenorul juniorilor a regiunii și m-a văzut cum am apărat în astea trei jocuri. Și mi-a propus să merg la Oltenița. Și atunci, altă șansă care am avut-o, secretarul de partid de la Oltenița era Mazdrag, care era din Giurgiu. Așa, să tot legau unele cu altele. Da, să legau. Au venit la Giurgiu și m-au luat la Oltenița. Și ăștia atunci, ca să-mi dea deslegarea, a cerut Oltenița un vagon de tablă pentru șantierul naval din Giurgiu. Că și ei avea tot șantierul naval, Oltenița. Da, da, era șantier naval. După aia, când ai ajuns la UTA, că ai plecat, de acolo la te-au cumpărat pe un set de echipament, e adevărat? Da, a dat tricou, un set de echipament, tricou, kilot, jambiere și un rând de training-uri. Da, era epoca romantică a fotbalului. Da, deci după mine au luat tot, eu n-am luat nimic. Am fost mulțumit că m-am dus în divizia. Da, tu în general, acum nu te super, dar ne cunoaștem de viață, ai fost cam fraier, adică toată lumea s-a învârtit, a făcut ceva, s-a ales cu ceva. Ar începe și cu cuvântul prost. Nu, ai vrut să fiu elegant. Păi nu, ăsta e adevărul, pentru că eu n-am avut pretenții niciodată. Mie mi-a plăcut să joc fotbal, am iubit fotbalul extraordinar de mult. Nu l-am înșelat, nu l-am... N-am întrișat fotbalul ăsta. Iarăte un pic, iarătați la cameră degetele. Băi, fă un pic, nu poți cu ăla la stânga? Aici e moarte. Da, de unde? Extraordinar. Eu am apărat tot timpul cu mâinile goale. E, tocmai asta vreau să te întreb. Toată lumea purta mânuși. Tu de ce ai apărat cu mâinile goale? Pentru că așa am fost obișnuit. Eu simțeai altfel mingea sau ce? Hai să spun ceva. Eu când am pus prima dată mânușile în mână, primul șut mi-a venit mingea în față, pentru că eu eram învățat să prind așa, adică să vină mingea. Dar când am luat mânușile, am făcut mai așa mâinile, știi, nu le-am ținut bine. Și mi-a venit în față. Zic, ce întrebă mie mânușile astea? Eu și pe ploaie și pe ger am apărat fără mânuși. Da, de altfel... S-a scris, Gelu Brebenel a scris o carte despre Narcis Coman, care, mai spun o dată, ar merita, mai ales la Giurgiu, mai mult decât i se dă. O să vorbim și despre asta. Cartea se intitula Narcis Coman, o viață fără mânuși. Da, prin poartă fără mânuși. Așa. Deci tu toată viața ai apărat fără mânuși. Fără mânuși, da.
Am avut, mi se pare că o dată sau de două ori am apărat cu mânuși și am primit o pereche de mânuși la tot de la Piști Covaci, de la Nea Piști. Așa. Dar erau din alea lucrate așa, nu știu cum să spun, și cu niște... Da, e foarte ciudat. Da, jumate din degetele tale sunt strâmbe, sunt cum... Sunt. Da, extraordinar. Ți-aduce aminte unde ai rupt vreodată, cum? Păi asta se numește Ferencvaros, Budapesta, FC Argeș. În cupa orașelor târguri. La un antrenament m-a lovit mingea în vârful degetului și mi-a sărit de aici, mi-a sărit aici. Doamne, iartă. Și mi l-a dat la loc și a doua zi am apărat cu bandaj. Și de atunci eu am apărat mereu cu bandaj la deget. Dar sunt strâmbe rău, nu te supăra. Nu mă supăr ca și eu. Te-am mai văzut de-a lungul timpului, dar nu mi-a trecut pe minte să mă uit la mâine. Degetele... Da. Eu mai arată roate la cameră, că nu-ți vine să crezi. Vă rog să vă uitați cum sunt degetele. Nu le ține așa. Nu le poate îndrepta, practic. Păi nu pot, uite. Extraordinar. Extraordinar. Uite, și cum conduci? Poți conduce mașina așa? Nu mi-a plăcut să conduc. N-am avut niciodată mașină. Lufii mei am făcut cadou mașină, dar mie nu mi-a plăcut. N-ai avut carnet? N-am avut carnet niciodată. Foarte frumos. Unul dintre boemii fotbalului nostru. De Și apropo, cu mașina. Așa. Am avut un cec de 5.000 prin 69 sau cam așa ceva, 70, și am câștigat de aceea 1.300. Pe cec? Pe cec, da, la de 5.000 de lei. Da, ai avut și noroc în da, viață. Și tata mea a zis, zice, Narcis, hai, dă pentru carnet. Nu, dau tată, ia și vinde. Și a vândut-o, nu știu, cu vreo 60.000, 65.000, nu știu cât a vândut atunci. Da, tu ai fost în felul tău o figură, că tot, cum să spun, ne ducem, ne întoarcem. E adevărat că prin 2004, când ți s-a oferit un contract în Qatar, da, i-ai refuzat? Da. De ce? Aici e o chestie sentimentală, cum ar veni. Prietenul nostru, Luci, Iliescu, Iliescu. Da, primarul. Fostul primarul Giurgiului. Fost jucător de fotbal. Da, și fost jucător de fotbal, așa. Jucător bun. Bun, foarte bun, da. I-am spus, zic, băi, Luci, nu vrei să intri în divizia B, văd că nu se intră. Zic, eu o să plec în Qatar cu Viorel Kraus. Era la un joc distractiv în nocturnă, în port acolo, la Dunărea. Și la un moment dat zice, bă, și tu mă lași? Și m-a dat peste cap felul cum s-a exprimat, bă, și tu mă lași? Zic, bă, rămân, dar cu condiția de-aia afară, pe ăla care sunt rânditori de meci. Așa a făcut. Și eu am rămas pe salariu românesc, în loc să mă duc pe dolarii... Păi era... Din Qatar. Probabil un contract bun în Qatar. Foarte bun, da. Și n-am mai plecat. Am și acum pașaportul de atunci. Îl ții o amintire. Foarte interesant. Și am rămas când l-am văzut pe el plângând. Am început și eu și zic, nu mai plec, rămân la tine aici. Și în anul ăla, în 24-25, dacă îți aminte, am intrat în divizia B, fără nicio înfrângere. Da. Și, mă rog, punctul culminant, coroana carierei tale a fost câștigarea cupei cu Steaua, nu? Da. N-ai câștigat, din păcate, niciun campionat. Niciun campionat. Nici la Dinamo, nici la Steaua, nici la Pitești. Da, deci echipele la care ai jucat, echipele importante, UTA, Dinamo, FC Argeș, Steaua și Târgoviște... Când ai fost desemnat fotbalistul și Bacău, anului... Bacău și pe urmă, da. Târgoviște. Erai la Târgoviște, la CS Târgoviște, da. E foarte interesant, că în perioada aia ieșeau numărul 1 în România, Steaua și Dinamo. Îți dai seama dacă a ieșit Dobrin, Costică Ștefănescu după mine. Exact. Dar problema care e, să spun altceva. Dobrin 2, Costică Ștefănescu 3, Cornel Dinu 4. Da. Să spun altceva, că eu cu un an înainte, în divizia B, când m-a luat, Târgoviște, m-a dat Steaua la Târgoviște, am jucat decât 4 jocuri. Așa. Iar după al patrulea joc am avut la Sibiu. Am avut o criză de coloană. Am coloana deplasată 3 mm și nu puteam. La care Proc a zis că nu vreau. Mi-a făcut el masaj cu toate că face el. Că... Nu puteam, pur și simplu. Culmea că a zis că n-am vrut să joc.
Și m-am supărat, zic, domnule, cum să nu vreau să joc? Nu, că nu mai am nevoie de tine, cu tare. Și m-a suspendat un an de zile. În anul ăla. Așa. Și unde am fost trimis la Teiș, la un regiment mecanizat, la depozit de carburanți. Era specialitatea ta. Da, așa. Bun, m-am dus un an de zile acolo, dar dragostea asta de fotbal a rămas și rămâne și la ora actuală. Că și acolo aș intra în poartă să mai cad odată pe minge. Și luam soldații. Haide, vă trăgeți-mi la poartă. Aveam o minge ascunsă și îmi trăgea la poartă pe terenul de sport de acolo. Și deci un an de zile eu cu astea m-am pregătit la regiment, m-am descurcat bine și cu contabilitatea, cu astea că aveam depozit de carburanți, îți dai seama. Și după un an de zile m-a chemat înapoi. Și aici intervine problema, care a fost la mine o ambiție extraordinară. Într-o discuție cu tata mi-a spus, bă, oprește-te și tu cu prostiile, nu mai face mă prostii, nu mai fi încăpățâna cum ești tu. Ai tu talentul tău, știi tu ce ai, că nu le ai cu minciuni, dar fă-și tu ca ei. Zic, bă, tată, eu îți promit că voi fi cel mai bun fotbalist al anului și voi fi chemat în echipa națională. Ce ai, bă, lasă-mă în pace. În echipa națională și cel mai bun fotbalist al anului, portar. Nu se poate. Da, zic, nu bine. Fusese niciunul până atunci. Da, zic, foarte bine, hai să vezi. Și am prins în perioada aia, m-am pregătit la sânge. Dacă spun, nu crede nimeni. Dar sunt antrenori care poate să confirme. Petre Gavrilă, care a fost în secundul lui Nea Nicolae Proca, el făcea numai cu mine antrenament și cu ceilalți doi portari, Stan Mircea și cu Dodu Bărbulescu, la care nu s-au băgat peste mine nici că negru de sub unghi acești trei oameni. Ce le spuneam eu, aia îmi făcea. Adică, din ce poziții să-mi tragă, de unde să-mi tragă. Eram un om care știam, de exemplu, dacă vreau am ieșit pe centrare și n-am ieșit cum trebuie, am avut o mică ezitare, dar totuși am prins mingea. A doua zi la antrenament munceam pe partea aia de 5, 6, 7 ori mai mult decât lucram pe partea cealaltă dreaptă. Și tot timpul asta mi-a fost antrenament. Nu s-au băgat peste mine. Și cel mai tare antrenament îl făceam sâmbătă. Nanichi Petrescu a asistat la un antrenament pe ploaie, că venea un control. Deci în preziua jocului. Da, în preziua jocului. S-a jucat duminica, nu era da, s-a jucat duminica. Și când m-a văzut sâmbătă că lucrez 80-85 de minute, s-a speriat. Zice, cum mă, mâine ai meci, cum poți să faci așa ceva? Cum te lasă antrenor? Zic, eu așa mă simt bine. Așa fac tot timpul antrenamentele. Ca să-mi ia puțin din elan, Nanichi, zice, câți ani ai? Zic, 32 de ani. Zice, aici cam bătrân pentru echipa națională. M-am uitat la dâns, zic, așa e. Acum ești bun la 37 pentru echipa națională. Da, acum e bun și la 37 și la 38. Zine. Și ce vreau să spun, că în anul ăla, deci am ieșit și cel mai bun fotbalist al anului și am avut cele mai puține goluri primite. Da. În divizia. Deci după un an suspendare am reușit să ieși cel mai bun fotbalist român al anului. La care aici țin să fac o paranteză de aia mare, mare, să mulțumesc domnului Traian Ovidiu Anițoia, că după 32 de ani de zile, deci la 32 n-am ieșit, după 32 de ani de zile, am primit trofeu cu cel mai bun fotbalist român al anului. Federația nu s-a sinchisit să-mi dea măcar o foaie de hârtie, o diplomă, absolut nimic. La alții, când ieșeau cei mai buni, le dau o cupă. Știu că le-a dat câteodată și un televizor și o motoretă. Da, bine, depinde de epocă. Deci vă dați seama ce mult mai iubit pe mine federație. Și șansa mea că am revenit, mai fac ce nu, că am revenit înapoi în echipa națională a fost Ștefan Covaci. Așa. Care el m-a chemat la echipa națională. Și aici să-ți mai spun și altceva ce au putut să-mi facă Dumnezeu ierte pe doctorul Tomescu Dumitru și cine antrenori mai erau pe acolo, că eu nu văd în nocturnă. Așa ți-au reproșat. Așa au discutat. Așa. Și că ce crezi că mi-au făcut? La meciurile din nocturnă nu vezi bine. Da. Și de unde că jucasem cu Toulouse, jucasem cu Barcelona, jucasem cu Bayern München, numai în nocturnă am jucat. Și am apărat senzațional. Și mă trimite la control. Pe mine,
și pe Silviu Lung, el era al doilea portar, și pe Grigore, parcă. La un control medical de ochi. Aici, lângă 5 mg, în spate la mea pene acolo. M-a băgat pe mine primul. Am stat vreo 20 de minute și a început cu o riglă de aia care se ridică. Și domnule, păi dumneata vezi foarte bine nocturnă. Zic, da, bine. Ies afară de acolo și îl întreb pe Silviu Lung. Bă, Silvică, vouă v-a făcut ce mi-a făcut mie? Nu ne-a nacis. Nu ne-a făcut absolut nimic. Deci pe mine m-a trimis la control că nu văd în nocturnă. Da, da, adică de fapt tu erai subiectul. Tu erai subiectul. Am vrut să plec. Am vrut să plec, orice s-ar întâmpla, plec. Cine m-a oprit? Constantin. Gică Constantin m-a oprit. Și bă, stai să vină Piști. Nea Piști era plecat la retragerea lui Cruyff în Olanda. Stai de vorbă. Vrut să pleci de la lot? De unde ai Am vrut să mă plec să plec. Păi ce, îți bagi joc de mine? Tu ai fost rebel de mic. Păi, dar îți bagi joc de mine, adică îi trimis pe aia, tu de ce ai mai trimis? Da, ca să nu spună că te-au trimis special pe tine. Știi? Da, special pe mine. Dar pentru ce au făcut măgăria asta? N-am înțeles-o. Și bine, cam ei știu care sunt aia care n-am vrut să le dau meciul când s-au rugat de mine și cine? I-am băgat. Ia povestește, adică asta e interesant. Cine? Da, dar e mort. E, nu, scurt așa. Cine a încercat să vinzi un meci? Drăgușin. Era antrenor la Progresul. Așa? Și eram la FC Argeș. Jucam la FC Argeș și trăgeam la titlu cu Steaua. Așa. Steaua a bătut cu 3-1 la Ploiești și noi am făcut 0-0 pe Republicii cu Progresul București. Progresul, dacă ne bătea pe noi, nu mai retrogradau. Am înțeles. S-a mers că a mers la baraj. Și a trimis în spatele porții la mine pe, hai să-l zic și pe ăsta, pe Matache, fostul portar de la Pitești. Așa. N-ar și 10.000 de lei ai, dacă lași un gol să vă bate. 10.000? 10.000, da. Așa. În timpul meciului? Da, era în spatele porții acolo, că nu era regulamentul ăsta să nu stea nimeni în spate. Mai stătea câte un. Hai, bă, te rog, uite, ai 10.000 imediat după meci, după asta. Zic, nu vreau, mă, nu vreau. Și au terminat 0-0 și au căzut în divizia B. Și de atunci a prins domnul Cornel Drăgușin ură pe mine. Și dânsul a văzut care culmea mea a fost antrenor și la tineret, care am apărat în nocturnă cu Israelul, cu nu știu ce echipă am mai jucat, în nocturnă și am apărat foarte bine. Așa, și ce nu te-a avut la suflet? Nu m-a avut la suflet cu retrogradarea asta. Și am vrut să plec. S-a întors Nepeștii și mi-a spus, Narcis, cu tine încep în meciul cu Spania, chiar dacă iei 10 goluri, eu nu te scot din poartă. Te rog eu frumos, rămâi. Zic, bine, Nepeștii. Și a spus atunci, mi-aduc aminte, bă, de aia n-aveți fotbal, că nu băgați pe cei mai în formă fotbaliști. Băgați prieteni. Da, pile. Da. Cum se mai întâmplă pile, și azi uneori. Și m-a ținut în poartă. Deci l-am ascultat pe Neapiști și am apărat în Spania ca antrenorul cu bala a venit, m-a luat în brațe, m-a pupat, parcă eram fisul după meci. Stau ce aminte că am pierdut cu 1-0 în Spania. Da. Zim ceva, Narcis. Ai lucrat cu mulți antrenori. De care te-ai simțit cel mai aproape? De care te-ai simțit cel mai străin? Ca să antrenorii mei personali, mi-a plăcut Leon Teianovski, Dumnezeu să-l odinească, care a muncit foarte mult cu mine. Și el mi-a zis, zice, vei ajunge ușor în echipa națională. Și într-adevăr, în 67 am debutat de la Pitești cu el antrenor. Am ajuns la echipa națională. Foarte mult. Și, pe urmă, mi-au plăcut tot antrenorii mei, persoana care lucra cu mine, Petre Gavrilă, Becheanu și ceilalți portari, Bărbulescu, Dodu și cu Stan Mircea, care lucrau cu mine. Aceștia mi-au plăcut. Iar dintre antrenorii principali, sincer să vă spun, nu m-am înțeles bine cu niciunul. Cu niciunul nu te-ai înțeles bine? Cu niciunul. Pentru că eram o fire, cum să spun, știam că merit să apăr, dar eu mai făceam prostii care le făceam, le recunosc, asta am fost. Mai mă duceam la șprițuri, mai... Așa, mai și cu o fată? Mai, băi, normal că făream să putea că și asta... Brebenel în carte, carafele de murfatlar și fetele frumoase. Fetele frumoase.
Și asta e. Și de ce să te duci, cum era comuniștii, să stai cu minte, să nu știu ce, să cutare. Și era mereu rezervă. Și nu convenea. Zic, mă, bani, dacă greșesc, scoate-mă din poartă. Așa. La momentul când eu nu-ți greșesc și îți fac banii în buzunar, ce-ai mă cu mine? Și asta a înțeles-o Nicolae Proca la Târgoviște, când am venit înapoi la echipă, și a zis, bine, Nicolae, marți, miercuri fac ce vrei, mă, ta, dar de joi, când ne bagi în cantonament, fac ce vreau eu, la antrenament. Auzi, da, și deci antrenamentele le făceam eu personal. În cantonament mai trăgeai? Nu, nu, nici dacă te rugai de mine, nu, nu puneam gură. Ce, lunea și marțea? Lunea, duminica, lunea, marțea. Și miercuri, pardon. Păi aia o sări. Jumătate de săptămână. Da. Și jumate era pregătire. Și ce beai? Vin, vin și bere. Asta mi-a plăcut să beau. Păi dacă beam... La Dobrin, mai mult discutați, mai mult, cum să vorbeați băutura decât da. O beați. Păi hai să-ți mai spun și altceva cu Dobrin la, când eram da, la Pitești. Da, ajungeam și la Dobrin, e un da. Capitol special. Da. Cu Gicu mereu ne duceam la șprițuri, la astea, și se făcea 10 seara, 11 seara. Și ne luam, bă, că-ți dau gol, că-ți fac, că-ți drec, că-mi știu. Zic, ia-i din mă la teren. Uite, mergem acum. Ne duceam, sculam magazionerul, îl luam, ne dătea echipamente și am pe teren. Noroc că era un felinar care bătea exact pe teren acolo. Prindea. Cum, și... noaptea asta? Noaptea, domne, noaptea la 10, noaptea, 11, noaptea. S-a întâmplat de mai multe ori? De vreo 3-4 ori. Așa, făceați pariu la băutură? Da, făceam pariu, da, și așa. De acolo plecam. Asta nu știam. Cât câștigam eu, cât... la noi nu conta asta. Când ne venea atunci, hai mă să facem. Nu conta. Eram un tip care nu sunt mai slab ca tine, tu ești mai slab ca mine. Gicu era la fel, nu? Eu... Și uite așa ne... Și cine câștiga de regulă? De multe ori am câștigat eu. Da, spune. Da, lovituri numai de la 16 metri, nu de la 11 metri. La 11 nu era de apărat. Nu, la 11 metri dacă aperi înseamnă șansa ta, norocul tău. Nu că vrei tu să-l aperi. Auzi, ai fost prieten bun cu Dobrin? Da. Da. Bine, da. Aveați pasiunea asta comună de a sta în restaurant. Și ca oameni. Că voi mai mult stați decât beați. Doamne, nu și beam, de ce să vorbim prostii, și beam. Dar, cum să spun eu, a doua zi la antrenamente eram nou născuți. Auzi, Narcis, și când vă apucați voi, la cât vă apucați? Să zicem la 5 după masă și terminați la 10. Păi, dragă, noi cam ne apucam de pe la vreo 2:30 ziua. De la 2:30 până la 10. Și terminam până la 10, 10 jumate. Și când beați în timpul ăsta? 2 baterii, 3? Cine știe cât beam, că eram mai mulți acolo. Eram mai mulți acolo. De fapt, anturajul. Da, când eram la Pitești, mergeam 6, 7, 8 jucători. Eram împreună acolo. Da. Am înțeles. Cred că beam 2-3 kg de vin de căciulă. De căciulă. Da, păi ce era? Mare brânză. Dar la meci, știi că circula la un moment dat folclorul în care eu n-am crezut. Că, dom'le, când începea meciul, spuneai o sticlă nu de apă, ci de țuică în poartă. Da, mă, da, știu, știu. A, e adevărat? Nu, e, cum să pui de țuică? Mă omora 17-18 oameni, 17-18 mii de spectatori, mă omora cum să fac așa ceva. Când eu nici nu beam nici țuică. Păi nu este vorba, țuica e ochii lui Dobrin și conia cu sufletul lui Comar. Da. Și de unde? Că eu nu le beam paște. Tu beai vin? Da, vin, beam vin cisterne, până la... Te duci cu barca până la New York, dacă e. Cum? Te duci cu barca până cu la barca, New York? Cu barca, cu barca. Cu barca până la New York. A, dacă vomit, bineînțeles. Și la echipa națională, care a fost, cum să spun, cea mai plăcută amintire? Când am debutat la Cracovia 0-0, de-aia vă spun că Gicu a fost un amic formidabil pentru mine. El n-a jucat în meciul ăla, a intrat pe parcurs, dar n-a început ca titular. Eu am început ca titular la contra Poloniei, la 0-0. Și zice, bă, fii atent, joci contra lui Steaua. Nu te prind ca emoții sau altceva. Ce e Polonia? Tu intri în teren și joci contra la o echipă din țara noastră. Steaua, Dinamo, care vrei tu. Nu te gândi la altceva. Eram emoționat. De fapt, eu aveam emoții înainte de joc foarte puternici. Dar când treceam... La toate meciurile? Da, da. Și în campionat. Dar în momentul când treceam linia, intram în teren, uitam de tot. Nu știu, nu știu de ce. Am înțeles.
Acum, ei cunoscut pe toți, ai văzut jucând, cu unii ai și jucat, cu Dobrin, cu Hagi, cu Balaci, cu nu știu ce. Care a fost cel mai mare dintre ei, după părerea? Uite, de întrebarea asta m-am ferit tot timpul, pentru că amândoi au fost jucători foarte buni. Amândoi care? Dobrin și Hagi. Dobrin și Hagi. Păi altceva eu nu cred că poate să fie. Ca tehnică, ca... E, și Balaci pe acolo, și Marcel Ducanu. Și Balaci, dar cum să spun eu, ăștia doi pentru mine mi-au sărit în ochi. După aia, ca să fiu sincer, mi-a plăcut Marcel Răducanu al treilea. Și pe urmă Balaci al patrulea. Spune Dobrin, băiat bun, așa, suflet bun? Da, foarte, un suflet foarte bun, nu era răutăcios. Și popular, adică el... Da. Bea cu toată lumea, stătea de vorbă cu toată lumea. Nu că bea cu toată lumea, că nu puteai să bei cu toată lumea, că nici noi nu eram de acord. Era multă lume, da. Ce Dumnezeului, ne duceam și noi unde trebuie, să nu ne vadă lumea, să nu... Dar un băiat extraordinar, sufletist, nu era un băiat rău. Caracter frumos. Da, și era, cum să spun, prieten adevărat. Da, nu te lăsa. Când spunea că te ajută, te ajuta. Da, cum era? Era o fire veselă? Era o fire... Păi nu l-am văzut niciodată supărat. Tot timpul, mingea aia, și când pierdeam, ce să facem? Ce să facem? Am pierdut pe drept. Multe meciuri le-am pierdut din cauza arbitrilor, dar ce era să facem? Dacă mă supăram, ce să spar pahare, ce să fac? Arbitrii ce? Țineau cu echipele din București, în principal, nu? Cu o echipă gazdă, care îi dătea banul, ține. Da, era pe vremea aia chiar așa pe față, cu banul? Păi dacă zăteau 11 metri care n-a fost, cum era? Tu n-ai fost specialist în penaltiuri, nu? Să aperi penaltiuri multe. Eu mi-aduc aminte că am apărat un singur penalti, când eram la Dinamo contra lui Steagu Roșu la Brașov. Mi-a bătut Ivancescu, fundașul dreapta, mi-a bătut la tirat de la 11 metri pe partea stânga mea. Știam că bate în stânga mea și el nu s-a uitat la mine, a bătut în stânga, m-a dus, am scos-o, am respins-o și între timp când se mă scol a venit Radu. Așa. Radu Nuweiler. A sărit pe mine să mă pupe. Și pescarul mi-a dat gol. Deci a scăpat mingea sau ce? Păi am respins-o și eu ca să mă ridic să fac al doilea plunjon să o prind. A sărit Radu Nuweiler pe mine și eu n-am mai avut timp să mă duc acolo. Și a ajuns n-ai pescarul și mi-a dat gol. Da, interesant asta. Da. Bun, deci am înțeles că niciunul dintre antrenorii principali nu te-au iubit foarte tare sau tu nu i-ai iubit foarte tare. Dar știu că ai avut conflict până și cu Titi Tașcă, care era Giurgiuvean, Giurgiuvean de-al nostru, să zic așa. Păi nea Titi Tașcă n-a ținut cont de nimeni. Titi Tașcă era... El era singur, el avea dreptate, el avea de toate. Micul Napoleon. Mai abitir ca micul Napoleon, mai abitir. Era un om care, pur și simplu, domne, venea imediat, ia tensiunea, ia-i pulsul, lua-la. Să vadă unde a fost. Pe mine pare m-a nebunit. În fiecare zi, tensiune, puls și începe să-mi ia și sânge. Să-și dea seama dacă ai băut sau nu. Era un om zăpăcit așa, Doamne iartă-mă, dar meseriaș. Problema care e? Că el ce făcea azi nu făcea a doua zi. Făcea altceva și altceva. Tot așa le schimba. Și de-aia nu mergea echipa cum trebuie. Că nu știam ce vrea. La un adic. Dar nu te-a iubit în mod special, nu? Nu, niciodată. Nu, el n-a iubit niciodată. Păi eu știu să merg de Dumnezeu. Se ducea o dată de două ori pe luna acasă, din cantonament. El stătea numai la club, la Steaua, că acolo mi-a fost antrenor. Probabil că când lua pensie, prima sau salariul, îi ducea acasă și restul... Era și epoca asta cantonamentelor, adică se stănea în cantonamente cu... Păi da, dar noi eram liberi și îl stătea acolo, scria cărți. Da, a fost un personaj, a fost o figură, da. Titi Tașcă. Da. Cam ăsta era nea Titi. Mi-au aminte că a făcut un antrenament cu mine, tot așa a venit în 6 metri și dătea cu șpițul.
Așa, de la 6 metri. Da, de la 6 metri îmi pusese 7 mingii și să mă duc stânga-dreapta. Stânga-dreapta, da. Îți dai seama, nici nu ajungeam în partea stângă la mingea aia, că dăteam partea ailaltă. Și n-aveam cum să ajung stânga-dreapta să mă duc la viteza aia. Da, nu ești pregătit. Cine știe pe unde umbli? Da, atitia, așa e cam atât. Ce era grea să zic? Bun, dar nici nu l-ai înfruntat vreodată, că dacă l-am înfruntat, făcea rău. Păi l-am înfruntat. Da? De mai multe ori l-am înfruntat. Și? Nu țipa la tine? Că era... Păi dacă țipa, da, nu mai puteam eu. Da, nu mai puteam. El țipa, el auze. Dar că am intrat tot așa, am intrat la baie, eram la Steaua. Și a început să facă și mecherii, să ne dea cu palma peste fund. Așa. Și ustura, știi? Da, tăcut, nu ne-au zis, ăsta, Laiuș Tădmărean. Mamă, când i-a dat o palmă la Laiuș peste fund, ne-a titit de acolo, a, bă, băieți, nici așa. A plecat din baie. Zim, Narcis, unde te-ai simțit mai bine? La Steaua, la Dinamo sau la alea mai mici, că Argeșul și Târgoviște? Cel mai bine m-am simțit, când am început prima dată la Pitești, m-am simțit foarte bine. Foarte bine, că de acolo am început să-mi iau... Să mă ridic ca, să zic așa, ca valoare fotbalistică. Și după aceea, la Târgoviște, m-am simțit extraordinar. Erau spectatorii, mă iubeau extraordinar. De fapt, și eu i-am iubit foarte mult pe acești spectatori. Și acum, când am inaugurat stadionul și am dat lovitura de începere, au început să cânte, făcuse ei un cântec la Târgoviște, a început să-mi cânte cântecul ăla. Vă dați seama, tot stadionul s-a ridicat în picioare și m-a aplaudat. Dar e interesant că ai jucat la echipele astea clar mai mari, dar te-ai simțit mai bine în provincie, ca să zic așa. Să spun Giurgiuveanu din tine s-a simțit mai bine în provincie. Da, să spun de ce. Astea erau echipe bune. Și parcă eram, cum să spun, nebăgat în seamă, pentru că eu nu aveam ce să apăr. Eram un portar să mă ții în priză. Având o echipă bună, să nu prind nici o minge la 20-25 de minute, precis luam gol parabil. Și nu mi-a plăcut să joc. Și în al doilea rând, eram prea strict ținut în frâu. La Steaua și la Dinamo. La Steaua și la Dinamo. Mie nu mi-a plăcut asta. Am făcut și arest. Am făcut tu la Dinamo. Tu mai boem așa, mai... Că ai fiu făcut liber. Arest? Ai... Păi, am făcut 30 de zile la Dinamo. De ce? Am vrut să plec de la ei, că nu mai puteam. Și nu mai m-am dus la antrenament. Și mi-a dat odată 10. Pe urmă mai mi-a dat încă 10 când am lipsit. Și le făceam pe Uranus sau acolo. Da, la garnizoană. Da, la garnizoană. Au venit după mine să mă cheme înapoi, să mă apuc de antrenamente, n-am mai vrut. Aici am avut o discuție când ultima dată n-am mai vrut din cauza lui... Nicușor. N-ai Nicușor. Dumitru Nicușor. Dumitru Nicolae Nicușor. Așa. A fost în Germania într-un turneu. Și a fost băiat cu minte, am apărat toate meciurile, am apărat bine. Și în ultima seară m-a lipit și eu de o doamnă nemțoaică. Așa. Mi-am cerut voie și mi-a dat. Hotelul ăsta avea intrări foarte multe. Am ieșit și când să mă întorc, nu mai nemeream intrare. Și e bun să intre. Da. Când mi-a zis, la 10 fără un sfert. Eu am venit la 10 fără 20. Dar încercând la ușa aia, erau închise. Și am întârziat, am venit la 10. Am tot acolo hotelului. Stam cu Lică Novailer în cameră. Și a venit, își scoate inelul după mâna dreaptă, o bagă pe stânga, că era stângaci. Zic că ăsta vrea să dea mine. Foarte bine. A fost mâinile. Când a ridicat mâna, a fost mâinile la față, zic, nu-i dau lui colonelul, că... Și am început să îi le număr. Una, două, trei. Și pe la vreo a 16-a care a dat-o, m-a retras. Și când a dat cu mâna în muchea patului și a fracturat mâna. Cine asta? Cine era? Nicușor. A, Nicușor? Păi da, de Nicolae Nicușor vorbesc. Nu părea un tip așa agresiv. Dacă spun ce n-ai, uite, spun public. Nu da, minciuni. Că nu le-am cu minciunile.
Și imediat în, după a doua zi am spus, dați, nu mai am ce călca aici, la stadion. Era cu mâna băgată în gips, în astea. Și de atunci nu mai m-am dus și m-am dus la Giurgiu. Și mi-a dat drept de joc după vreo 5 etape la Giurgiu. Și am jucat vreo 10 etape la Giurgiu, eram pe locul 2 și a venit Steaua după mine în 71. De altfel, de la Giurgiu te-ai și retras. La Giurgiu ai închis cercul. Da, la am Giurgiu închis cercul, început, da. La Giurgiu te-ai... M-am retras acolo, da. La Giurgiu ești și cetățean de onoare, de altfel, da, dar da. Altceva, ești, ai fost într-o vreme consilier, nu? Da, am fost consilierul personal al primarului, timp de 2 ani de zile. Acum nu mai ești. Nu mai sunt, gata. Acum sunt terminat, sunt pensionar, jet pe jet. Da, erai la un dat antrenor cu portarii, ți-o minte că m-ai rugat pe mine, ți-am dat niște mingi. Da, mi-ai dat 15, 16, 20 de mingi mi-ai dat. Da, aveam portarii de la echipa mare și de la juniori. Făceam cu toți antrenament și, și bine că mi-ai dat, că nu prea aveam mingi. Peste mingile mele, peste mingile mele nu s-a băgat, care mi le-ai dat, nu s-a mai băgat nimeni. Și lucram cu portarii. Vicențiu Dragomir, care a apărat și el în divizia. Da. Care a ieșit din mâna mea. Cine a mai fost? A mai fost unul care acum a fost aplicat în Belgia, a apărat în Liga a doua prin Belgia. Noi nu-i mai rețin, că au fost câțiva care au jucat în divizia B. Iar restul ce am avut la Giurgiu au apărat toți foarte bine cât i-am pregătit eu. Și acum, practic, nu mai faci nimic. Ești pensionat. Te mai duci la meciuri, bănuiesc, nu? La meci mai mă duc din când în deci când. Deci nu prea mai ai ce vedea la Giurgiu acum. Ce să văd? Că Liga 4-a ce să văd? Care a fost? Acum în divizia ce? Dar e păcat, păcat măcar de stadionul ăla care e... Asta e viața. Nu avem... Și la juniori sunt foarte... Nu mai sunt juniorii care erau, nu mai sunt... Nu știu ce se întâmplă. Că toți spun telefoane și nu știu ce. Dar dragostea de fotbal nu se uită. Probabil că nici, să zic cu o prostie, antrenorii nu știe cum să-i... Da, bine, se aducă. Tineretul are alte preocupări. Da. Eu mi-aduc aminte când eram noi la juniori, eram zeci, sute, ne călcam pe picioare. Era concurența acolo. Păi de-aia am avut și junior bun. Mi-au cam aminte acum când am fost ultima dată la adunarea Giurgiu, am avut republicani. Republicani 1. Așa. Și am fost în serie cu Dinamo București. Dinamo București, Alexandria, nu mai știu cum, în sfârșit. Vreo 10 echipe. Și am terminat pe locul 3. I-am bătut pe Dinamo, pe Dinamo București, i-am bătut la ei acasă. Cu 2-1, Dunărea Giurgiu. De ce n-au făcut echipa asta? Că atunci mi-a spus mie că se desfințează echipa de republicani. Bun, n-ai mai vrut să fiu eu acolo, Coma Narcis, că vă dădeam peste bot. Ia echipa asta și continuă cu ea. La echipa mare, că se poate, ai terminat pe locul 3 în Republica 1. Așa. Și s-a destrămat și treaba asta. Dar n-am mai avut. Nicolae și-a luat complet mâna după fotbalul din Giurgiu? Da. Nu mai e nimic. Dar ce raporturi aveai cu el? Vă știați? Da, ne știam de cât de vorba așa. Bună ziua, altceva nimică. De ce să... A făcut stadionul, a făcut ceva pentru Giurgiu, după care a susținut echipa, după care a lăsat-o. N-a mai avut bani, așa se aude, că n-a mai avut bani, că nu știu interiorul lor. A, și despre ce și a fost miliardarii mai sărăcesc la noi. Cum? Zic, și miliardarii mai sărăcesc. Sau poate că n-a mai vrut omul să bage bani în fotbal. Nu știu ce a fost, că nu vreau să vorbesc cu păcat, că nu știu, că știu că după aia l-a arestat. Da. Bine, a avut tot felul de necazuri. Da, tot felul de necazuri și n-a mai fost bani și s-a... Mi-aduc aminte când a retrogradat, erau la 7 puncte de retrogradare. Lor le trebuia un punct ca să scape de retrogradare, nu l-a luat nici pe ăla. Probabil că... Narcis, zi-mi, din câte am înțeles eu așa și din câte am citit, marele tău of a fost că n-ai ajuns la mondialele din 70, nu? Atunci erai pe val și... Da, atunci mi s-a întâmplat necazul care l-am avut cu Portugalia, când am pierdut cu 3-0.
Nimeni nu știe decât eu și lotul care a fost atunci și Angelo Niculescu. Am jucat înaintea meciului cu Portugalia în Franța la Metz. Și mai erau vreo 2 sau 3 minute de joc și m-a lovit un luxemburghez în coloana vertebrală, exact unde eram eu deficitar. Și m-a paradit. Am ieșit afară din poartă, iar când am jucat cu portughezii, mi-a zis Angelo Niculescu, voi intră în poartă, că te-a văzut tot o gloria și nu intră Torres. Era un jucător în ala care da bine cu capul. Și nu mai bagă pe ăla. Și intră în poartă pe răspunderea mea. Păi, Angelo, că uite, sunt așa, nu merge, nu... Te durea spatele. Mă durea spatele, zic, nu pot, de ce să intru? Bă, intră. Am intrat. Și ușu de pe la Joao Jacinto, de pe la vreo 30 de metri, sau hai 35, alții au zis că de la 45 de metri, a dat un șut spre poartă, îmi venea mingea în braț. Și odată a luat așa. Și în momentul când am vrut să mă duc după ea, colon, n-am mai putut de coloană. Și am luat gol. Și al doilea gol a fost după la vreo 14 metri, 2-0, la pauză am cerut să mă schimbe, că nu pot să stau. Și l-a băgat pe Gornea în poartă și am pierdut cu 3-0. Și de atunci... De fapt, Gornea, care în Mexic a fost al treilea portar, nu? Da. Răducanu, Adamache și Gornea. Da, Adamache era a fost Uta, primul. Da. Și a doua zi ședință, Angelo Niculescu, cu toți. Bă, dacă erai accidentat, de ce nu mi-ai spus? Cum păi nu v-am spus? Da. Cum nu v-am spus? Băi, dobitocule, că așa era vorba lui. Cum poți să spui că mi-ai spus? Ce te băgam în poartă? Că am văzut, m-am enervat și am zis. Zic, domnule, dar zi, pe mine mă depășesc meciurile astea internaționale, să nu mai mă chemați la echipa națională. Astea au fost cuvintele mele. Da, la care eu nici nu m-am gândit niciodată, nici în ziua azi, nu vine să cred, că el a ținut minte Olteanu. Angelo era un tip foarte orgolios și ranchiunos. Ranchiunos, nu orgolios. Bun antrenor, foarte bun, dar dacă îl supărai, nu te uita. Dar nu m-a uitat 10 ani de zile, îți dai seama, apăram extraordinar și el nu mă băga în poartă. Nu mă chema. Nu mă chema. Da, așa se explică faptul că ai rămas cu 12 selecții. Cu 12 selecții, da. Și după aceea am avut 9 cu el când ultima dată și astea 3 care le-am mai făcut cu Piști Covaș, care l-am jucat cu Spania, am pierdut cu 1-0. Pe urmă, cu Grecia, la Atena, am pierdut cu 2-1. Ne-a bătut arbitrii. Și pe urmă, 1-1 în Israel. Și după aia, pleca Nea Piști, am rămas și eu fără pâine. Da, la echipa națională. Ai sărit din schemă. Am sărit, eram prea bătut. Dar toate astea, Neamache, a scris în ziar, tot timpul. Eftimie Ionescu. Da, Eftimie Ionescu. Bătrânii și-au făcut datoria, Coman și Dobrin. Au fost cei mai buni după teren. Da, bine, era o pereche de vis asta. Da. Au fost meciuri întregi și a uitat să ne mai chem. Fost, da. Viorin întâi. Dar n-aș fi vrut să mă cheme la mondiale să mă țină rezervă. N-aș fi vrut. Cum l-a ținut pe bietul Dobrin, rezervă, de ce? Da, a zis că nu s-a acomodat la căldură. Da, nu cred. În România n-a fost temperatură de 38 de grade, n-a jucat. 36 de grade, n-a jucat. Hai să fim serioși. Ăla va fi un secret pe care... Da-i, să știe secretul care... Va... Să știe, da? Nu se mori. Adică ce? Când nu l-au vrut cei de la Dinamo? Nu, n-are rost. N-are rost că mi-e și... Nu știu. Da, ai discutat vreodată cu Dobrin pe tema asta? Nici el n-a vrut să-mi spună. Dacă a zis, las-o așa. Că nu știa, a fost un concurs de împrejurări. Las-o așa, da, mi-a zis altcineva care i-a spus Dobrin, om foarte serios, foarte serios, și mi-a spus și mie, și zice, Narcis, te rog să nu spui. Adică să rămână între... Să rămână așa, că așa este dorința lui Dobrin. Zi-mi, Narcis, ai prins toți portarii ăștia mari, vorba aia, ăștia 50 de ani. Hai să facem un clasament al lor. Care a fost cel mai bun dintre ei? Greu. Pe timpul meu... Nu, tot timpul. Nu, vreau să spun așa, pe timpul meu mi-a plăcut Adamache. Adamache. Un jucător sobru, un om
foarte... Un băiat serios, așa, un serios. Băiat. Poarta a fost pentru seriozitate, nu vorbind de viața particulară, că toți au avut-o cum au avut-o. Dar în poartă vorbim. Așa. Mai mi-a plăcut de Lobonț. Așa. Tătărușanu. Tătărușanu toată lumea l-a înjurat până la urmă. Da, așa mi-a plăcut. Singurul lucru ne care... pare rău că s-a retras de la Național. Da, singurul lucru care antrenorii și el îl învinovește pe el, că nu ieșea pe centrările. De ce nu lucra pe centrări, el știe. Tătărușanu. Da. Dar nu zici nimic de Rică, care era boem ca tine și el așa. Un... Rică, eu cu Rică am fost mereu adversari. Și m-a deranjat un lucru la Rică, bun portar, n-am de ce să spun, în momentul când avea cel mai bun fotbalist român al anului. Așa, 78. Da. Zice, păi eu trebuia să ies cel mai bun fotbalist al anului, Rică. Nu Coman. Așa. Că eram la echipa națională. Când de el. Da. Că eram jucând la echipa națională. El adică. Nu, da, el a zis. Da, cuvintele da. Lui spun. Și atunci, care nu sunt un om care să răspund? Și i-am zis așa. Zic, băi, Rică, eu am promovat două echipe. Dar tu ai retrogradat două echipe. Care-i valoare? Ați avut o discuție publică, așa, nu, prin ziare? Prin... În ziare. I-am dat replica tot în ziare. Zic că aștept răspunsul și pe urmă ne contrăm. N-am mai zis nimic. Dar a zis odată, nu știu la ce emisiune a fost, nu mai rețin, că dacă mie nu-mi plăcea șprițul, el nu prindea echipa națională. El a spus-o, gura lui. Da, poate că avea dreptate. Nu știu, nu pot să vorbesc, că eu eram în luptă cu el. Dar știu un singur lucru, că de câte ori eram la echipa națională, el n-a mai venit. Eu am apărat mereu. Am înțeles. Zim portarii de azi, ăștia de azi, din prima ligă, din... Sincer, nu... N-aș vrea, cum să spun eu... Nu prea îmi plac. Ce... Așa, de ce nu-ți plac? Ce defecte au... crezi că au? Blocajele care nu le fac cum trebuiesc. Mă uit la mulți că ești în fața porții ca aia de la hockey, cu mâinile așa. Plonjoanele la blocaje se face cu mâinile în față. Să te duci. Așa. Să știi să vorbești în poartă cu apărătorul. Să poți să-l dirigezi pe apărător să ducă atacant unde vrei tu. Tu vorbeai cu apărătorii? Da, foarte mult vorbeam. Eram domozină în poartă. În poartă mai nu și înjurai, sincer? Nu înjuram, că n-aveam de ce, făceau ca mine. Adică te ascultau tot? Mă ascultau, orbește. Și atunci făceam atacantul de așa manieră încât să-și prelungească mingea unde vreau eu și unde știam eu că am putere să ajung acolo forța din picioarele mele, ca să ies pe blocaj să câștig mingea. Foarte mult vorbeam în poartă și mi-apăram poarta extraordinar de bine prin acești apărători și mijlocașul de acoperire, care l-aveam pe Furnic. Deci de atunci aveam noi mijlocaș de acoperire din 78, nu da acum, cum zice ei. Adică nu e o invenție. Nu e o invenție. No. L-avea pe Furnică cu Proca, care Proca avea toată porțiunea asta. Da, Proca a fost un antrenor bun, antrenor din foarte bun, uitat foarte și bun, el repede. Da, foarte dur, foarte dur și se lupta pentru jucător. De exemplu, noi de marțea, când începeam antrenamentele, marțea aveam masă la prânz, iar până la ora 6 stăm în semicantonament. Și de joia intram în cantonament. Deci noi toată săptămâna mai mult stăteam în cantonament. Și începea pregătirea de marțea pentru meciul următor, care l-avea. Am înțeles. Și dintre portarii de azi, care îți place cel mai tare? Sune, n-aș putea să spun, pentru că au momente care apără bine. Care apără bine, dar au momente care au niște goluri. De exemplu, Popa sau cum îl cheamă, de la Rapid. Moldovan. A pierdut niște jocuri, el le-a pierdut Rapidului. Da, așa este. Nu e posibil așa ceva. Portarul greșește odată, dar nu greșești. Două, trei jocuri la rând. Sau trei greșeli la un singur meci. E inadmisibil așa ceva. Nu știu ce antrenamente fac, ce antrenor de portare are, ce le spune.
Că și aici e foarte greu meseria de portar. Foarte grea, să știi, să închizi unghiurile. Să lucrezi la reflexe. Că nu e așa că te naști. Te naști cu reflexe. Dar trebuie lucrate. Da, da, sigur. Te-ai născut fără ele. Le înveți. Cu anumite șuturi din apropiere. Sunt multe care trebuie să arătate. Și în privința viitorului fotbalului, zic așa, trebuie să fim optimiști sau măsurați așa, adică... Eu zic mai repede că... Mai repede măsurați? Era mai multă pasiune pe vremea ta? Da, e extraordinar de multă pasiune aveam. Fai de cap, antrenorii erau... S-ar să omoare întregi, cum s-ar zice. Făcând aici, e numai Caterin că... Bine, și foarte uite-te. Mulți bani, atunci da. Nu erau mulți păi, bani. Uite-te și acum ce antrenori, unii dintre antrenori avem. Uite ce antrenori avem acum. Spuneți-mi și mie unul care este de... Dați-mi un antrenor. Tu ești de părere că Arnau licență pro ar trebui să antreneze? Păi de ce trebuie să aibă numai aia licență pro? De ce trebuie să antreneze numai aia? Că și alții sunt mai deștepți decât aia cu liceu, cu facultate și licență. Mulți antrenori. Eu am un carnet de antrenor, nu... Aia au. Bun. Mulțumesc din suflet, Narcis. Mergi la Giurgiu, salută pe toată lumea. Mulțumesc. Îți mulțumesc că ne-am revăzut după atâția ani. Arăți bine, viață lungă și fericită. Doamnelor și domnilor, mulțumim și dumneavoastră în speranța că v-ați uitat la noi. Vă dau o nouă întâlnire săptămâna viitoare și vă urez tuturor să vă meargă până atunci cât mai bine. Va fi cu adevărat un super match live! Bucură-te de super fotbal! Superbet, go super!